sunt mezzosoprana Aura Tvarovska și mă bucur să fiu alături de dumneavoastră la acest ceas aniversar. Am petrecut 10 ani ca studentă a Universității de Vest din Timișoara, la început ca studentă a Facultății de Științe Economice, iar apoi ca studentă a Facultății de Muzică și Teatru. Bineînțeles, așa cum toată lumea se aștepta, cariera mea s-a dezvoltat în direcția artistică, devenind cântăreață de operă, de muzică vocal-sinfonică, de muzică de cameră și a început cariera pe scena Operei din Timișoara, unde am rămas angajată ca și solistă timp de 10 stagiuni. În perioada următoare, cariera mea s-a dezvoltat în direcția internațională, cântând în aproape toate țările europene, în nordul Africii, în îndepărtata Asie, în Singapore, Shanghai, Seul, Tokyo. Dar cel mai important punct a fost în 2007, când am devenit solistă a Operei de Stat din Viena, instituție pe scena căreia am cântat până în prezent aproape 400 de spectacole. Dar în acest moment vin în fața dumneavoastră într-o ipostază nouă, într-o dublă ipostază. În primul rând aceea de doctorand. Pentru a doua oară, doctorand, de data aceasta, doctorand al Facultății de Economia și Administrarea Afacerilor, specialitatea Management, îndrumător, profesor emerit Nicolae Bibu, pe care îl salut, dar și în postura de lector universitar doctor, deci de cadru didactic, al Facultății de Muzică și Teatru. Ce pot să urez Universității de Vest la acest ceas aniversar decât viață lungă, la mulți ani, succes